Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este sfârșitul lunii octombrie și este o perioadă perfectă pentru plantarea arbuștilor fructiferi și decorativi. Și astăzi vom planta coacăz. Mulți grădinari visează să obțină recolte bogate de coacăze negre, roșii, albe sau galbene, însă mulți dintre ei nu știu că primul pas și cel mai important pas spre recoltă bogată de coacăze este plantarea corectă a butașilor de coacăz. Așa că rămâneți cu mine în următoarele minute și veți afla toate regulile pe care ar trebui să le respectăm atunci când dorim să plantăm un coacăz, ca în viitor să obținem recolte bogate de coacăze negre, albe, roșii sau galbene. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Cu ce începem atunci când dorim să plantăm un coacăz? Nu începem prin a merge și a cumpăra butașii noștri, ci începem prin a inspecta grădina noastră și a găsi un loc potrivit pentru coacăzul nostru. De ce? Pentru că coacăzul este o cultură destul de pretențioasă față de lumină, față de umiditate și față de sol. Dacă unul din acești factori nu va fi potrivit pentru coacăzul nostru, riscăm să nu avem acele recolte la care visăm atât de mult. De aceea, în primul rând, găsim un loc potrivit. Locul pe care îl alegem pentru coacăz trebuie să fie foarte bine iluminat, trebuie să fie un loc însorit. Dacă totuși în zona dumneavoastră vara este foarte cald, soarele este extrem de puternic, atunci puteți să găsiți și un loc la semi-umbră. Coacăzul, atenție, nu va crește la umbră totală, adică va crește, dar creșterea va fi slabă și respectiv și fructificarea va fi slabă. De aceea aveți grijă să nu plantați coacăzul dumneavoastră la umbră completă. Dacă vorbim de sol, trebuie să știm de la bun început. Dacă solul nostru este sărac, nu trebuie să ne așteptăm la recolte bogate de coacăze, pentru că coacăzului îi plac soluri fertile, bogate în organică, bogate în micro și macroelemente și, în general, având în vedere că coacăzul nostru va crește în acel loc în care îl plantăm, el va crește timp de mulți ani, trebuie să ne asigurăm ca solul să fie fertil, iar dacă solul nostru nu este fertil, trebuie să pregătim în mod corect groapa noastră de plantare. Aici vom reveni puțin mai târziu când vom trece la plantarea propriu-zisă. O altă condiție extrem de importantă este ca solul nostru să fie umed. Coacăzul are nevoie de apă multă, dar, atenție foarte mare, solul nostru trebuie să fie drenat, ca apa să nu stagneze, să nu se adune în zona rădăcinilor, da? Pentru că dacă acest lucru se va întâmpla, atunci riscăm ca coacăzul nostru, ca rădăcinile coacăzului nostru să putrezească și atunci riscăm să ne pierdem planta. De aceea, dacă dumneavoastră aveți un sol care nu este bine drenat, vom reveni puțin mai târziu și vă voi spune ce aveți de făcut în momentul plantării ca să asigurați coacăzului dumneavoastră un drenaj bun. Coacăzul crește aproape în orice tip de sol, mai puțin în soluri nisipoase. Dacă solul dumneavoastră este nisipos și dumneavoastră nu ați făcut nimic în vederea îmbunătățirii calității solului, ar trebui să o faceți atunci când doriți să plantați coacăzul dumneavoastră. Pentru că solurile nisipoase de regulă sunt și sărace în organică, sărace în nutrienți și apă în astfel de soluri nu se menține foarte bine, ea trece foarte ușor și ca rezultat coacăzul nostru poate suferi de secetă. Ce se întâmplă dacă coacăzul nostru suferă de secetă? Dacă seceta este în perioada înfloririi, atunci coacăzul va înflori foarte slab. Dacă seceta este în perioada fructificării sau în perioada legării fructelor, atunci fructele se vor lega slab. Dacă seceta este în perioada coacerii sau dezvoltării fructelor, de asemenea, fructele nu vor fi foarte mari, ele nu vor fi foarte dulci și așa mai departe. În general, coacăzul are nevoie permanentă de umiditate în sol. Nu este bine ca solul să fie uscat. Și să nu uităm un lucru, că rădăcinile coacăzului se află la suprafață. Tocmai de aceea trebuie să udăm coacăzii noștri, să le asigurăm apă în permanență.
De regulă, coacăzul se udă cam câte o găleată de apă per plantă. Așa trebuie să vă faceți și dumneavoastră niște calcule ca să știți ce vă așteaptă după ce ați plantat un coacăz sau mai mulți coacăzi în grădinile dumneavoastră. Trebuie să fiți siguri că veți avea destulă cantitate de apă pentru coacăzii dumneavoastră, mai ales în timpul verii, atunci când este foarte, foarte cald afară. Așadar, dacă trecem la plantarea propriu-zisă, iată, avem o groapă de 40, 40 și 40 de centimetri adâncime. Este o groapă perfectă pentru coacăz. Dacă solul dumneavoastră este argilos, atunci ar trebui să săpați o groapă mai adâncă, cu vreo 10-15 centimetri, și la fundul gropii să puneți scoarță de pom sau de orice scoarță puteți să puneți acolo. Puteți să puneți pietriș, puteți să puneți cheramzit sau orice alte materiale care vor asigura acel drenaj de care vor avea nevoie plantele dumneavoastră de coacăz. Dacă dumneavoastră aveți un sol nisipos, atunci trebuie să pregătiți o soluție. Faceți rost de pământ galben, pământ lutos, și îl dizolvați cu apă până când veți obține o soluție care va avea consistență de maioneză sau smântână. Și apoi, această soluție obținută, pur și simplu turnați în groapă de plantare. Și această soluție va sigila groapa dumneavoastră și nu va permite apă să treacă atât de repede prin pământul dumneavoastră, asigurând apă necesară pentru rădăcinile coacăzului dumneavoastră. Pământul scos din groapă l-am pus, iată, într-o roabă. Iată pământul și acum trebuie să îl îmbunătățim. Ce putem să adăugăm în acest pământ înainte să îl folosim pentru îngroparea plantei? Putem să folosim un pahar de cenușă. Dacă solul dumneavoastră este acid, atunci puteți adăuga și 2 pahare de cenușă. Putem să adăugăm compost, putem să adăugăm vermicompost, putem să adăugăm bălegar. Dacă aveți compost sau bălegar, acesta trebuie să fie foarte, foarte bine descompus. În această perioadă, coacăzii noștri nu vor avea nevoie de azot, tocmai de aceea nu folosim îngrășăminte pe bază de azot. Dacă nu aveți nici cenușă, nici bălegar, nici compost, puteți să folosiți alte materiale. Iată, eu voi folosi biochar și voi amesteca foarte bine. Adăugăm biocharul nostru, cam 100 de grame va fi de ajuns. Apoi, ce voi mai folosi? Mai folosesc și îngrășăminte de toamnă, care sunt foarte bune a fi folosite acum la plantarea coacăzului. De asemenea, adaug cam 100 de grame. Ele conțin foarte mult fosfor, potasiu și alte elemente necesare plantei în această perioadă. Și mai am un alt îngrășământ organic, îl adaug și pe acesta. Tot așa, cam 100 de grame. Putem să punem puțin mai mult. Acum, pământul nostru trebuie amestecat foarte bine. Așa. Înainte de plantare am ținut butașii mei în soluție cu ciuperci micorizanți și alte microorganisme, de exemplu bacterii care sunt mobilizatoare de fosfor și potasiu. Deci este un biopreparat complex pe care l-am folosit și am ținut rădăcinile butașilor mei timp de o oră în astfel de soluție. Începem să umplem groapa. Sigur că groapa este prea mare pentru butașul meu, de aceea trebuie prima dată să punem o parte din pământ, punem cam 1/3 din pământ și apoi iarăși punem butașul înapoi și măsurăm să vedem cât pământ mai trebuie pus. Începem să punem pământul. Mulți grădinari greșesc atunci când plantează butașii lor de coacăz așa drept, pe verticală, la fel ca și pomii. Dacă vom planta butașii noștri drept și nu îi vom adânci deloc, atunci, dacă de exemplu îi plantăm până aici, până în acest punct de creștere, atunci această plantă va avea o tulpină principală. Aceasta va fi tulpină principală.
Din această tulpină principală vor mai apărea câteva crenguțe, câteva ramificații și tufa va fi slab dezvoltată. După 4, 5, 6 ani, această tulpină va fi deja bătrână. Și per total toată planta va îmbătrâni și va scădea foarte mult și fructificarea. Ca rezultat, planta nu va crește foarte mult timp la noi și nu va fructifica mult timp pentru că ea va îmbătrâni repede. De aceea trebuie să avem grijă. Când plantăm butașii noștri de coacăs, trebuie să îi plantăm sub un unghi de 40-45 de grade, adică așa. Și dacă îi vom planta sub un unghi de 40-45 de grade, îi vom adânci, în cazul meu eu voi adânci butașul meu până la această bifurcație și atunci toți mugurii care sunt aici vor da lăstari și lăstarii din această tulpină, din mugurii care vor apărea pe această tulpină, vor ieși lăstari. Și lăstarii vor forma o tufă și tufa va fi bogată, fără să aibă o tulpină principală. Iată așa, punem butașul nostru și îl acoperim cu pământ. Ținem un pic cu mâna, acum îi facem ca o pernă, da? Ca el să stea așa și acum completăm pământul. Adâncim aici, îngropăm butașul, să rămână doar aceste două crenguțe afară. Mai completăm pământ. Și atât. Acum trebuie să udăm foarte bine butașul nostru. Eu am aici 10 litri de apă, la care voi adăuga biohumus lichid. Adăugăm 100 de mililitri la 10 litri de apă. Și acum putem uda butașul nostru. Îl udăm abundent, indiferent dacă solul este ud sau dacă a plouat recent. Important este ca butașul nostru să fie cât mai bine udat și rădăcinile acestuia să facă un contact cât mai strâns cu solul. Și cu asta am terminat. Iată, acum am plantat butașul nostru, apa sigur că va intra în pământ și totul va fi perfect. Apoi, înainte să vină frigul, adică iarna, înainte să vină gerul, putem să mulțim toată această zonă cu paie și acest lucru va proteja rădăcinile acestui butaș tânăr de ger. Doar dacă în cazul în care în zona dumneavoastră gerul este foarte puternic. Dacă în zona dumneavoastră iarna nu este grea, nu este nevoie, puteți să mulțiți doar cu compost sau cu mraniță. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!